Salutare tuturor, eu sunt Bogdan și bine v-am găsit la un episod. Tot tema de aici. Bine v-am găsit la un episod de Metal Gear. N-am mai filmat de mult, așa că am zis să mai filmez. Plus că mi-a mai pierdut și din reflex și încerc să-mi recapăr. Să dau și un melodie. Să văd dacă melodia aia e... Mi se pare că e prea tare. Încă dau așa. Așa, să nu ne spargă urechile. Bun. N-am mai fost activ, na, să mă bucur și eu de vacanță, dar hai să mai revin și eu așa, din când în când. Bun. Se pare că aim-ul meu nu s-a stricat la asta. Când deschideam meniu, am și uitat. Mă rog. Dați-mă un pic. Mă deranjează... Așa. Nu. A, Blade-uri. Atâta mai trebuia mie. Hai că mă bag în Reaper mod. Mort. No. Nu prea-mi plac asta lui... Așa, în sfârșit. Ok, să le scot, mă enervează. Gata. Așa-mi place să joc. Așa mai vorbim. Nu e problemă. SunDowner contacted you from the top floor. Time to make your way up there. Bine, mă. Bine, doctor. Cum și noi ăsta? Dacă tot l-avem aici. Pau. Ico. Să te ieși pe asta repede. Bun, luăm VR mission-ul. Bun. O să stau să le iau pe toate. O să stau să le iau după ce termin jocul, pentru că vreau să termin jocul cu toate achievement-urile. Which we should have expected, I suppose. I will access the control unit. Perhaps you can hack an elevator and make it operational. Ooh, splendid idea. By all means, yes. It seems the guards are storming the building. Titan, get back to the entrance. Find me some time to get this elevator operational. You can control that UGT as well, yes? Give them hell. Unul jos. Altul jos. E ciudat după tastatură să controleze asta. Dar numai. No. Bă, băieților, eu știu să dau ferii la perfecție. Nu vă bunesc contra mine. Nice. No. Bun. Unul din două. Hai, doctor, când îți mai ia. Aha. Dă-mi asta. Bun.
Ce vrei, For doctor? security purposes, the building is divided into upper and lower halves. The lower area consists of offices and meeting space for staff and visitors, while confidential military projects and technical research are restricted to the upper levels. So that's where the brains in the server room will be, up top. Indeed. But that elevator can only access the lower floors. You need to get to the 20th floor and pass the security gate there to reach the upper area. Let me guess. Time to find another left hand? Well, that is the problem. Security cyborgs would not have sufficient clearance. But managers and senior staff have already been evacuated, no doubt. So... The only option is to cut the power to the security gate, which will not be easy. It is powered by no less than 3 systems, including a backup power supply. You will need to destroy all of the electrical control panels to disable them. Okay. In any case, you should arrive at the 20th floor soon. Ok. Și ajuns. The electrical panels are most likely hidden in the walls. Use your enhanced AR to search for any unusual heat sources inside the walls No. there. Asta. Ce mă enervează că nu m-am mai jucat. Chiar. Cred că de când am mai făcut episodul nu m-am mai atins deloc de joc și m-am apucat de alte jocuri și am uitat controlele. Un pic. N-am cum să uit la un joc la care am fost tryhard. Dar mai uit pe acolo câte acolo. Adică, deși am fost chiar tryhard la jocul ăsta, mai uit și eu uneori controlele. Face. Aha! Cum să fac eu stealth? No choice now. Ah. No. Bun. Dă-mi aia. Hai. N-ai, fiți ar bazooka. Mai dai cu bazooka, man. Păi, da. Bun, fără. Ai, mă! Mă enervează ăștia cu bazooka. Rău de tot. M-a enervat și pe Revengeance când m-am jucat foarte mult animalele. Ah. Ai. De capul meu. Nu. Mamă, bătaia pe care o dau, nu știu ea nimeni. Mor dracului. Bun. There should be an electrical panel nearby. Use your enhanced AR to locate it. N-am văzut. There should Și be an știu. electrical panel nearby. Use good. 1 down, 2 to go. Următorul e aici. După asta. Acum mă șel. There should be an No. electrical panel nearby. Process. Use your enhanced AR to locate it. Da, nu ne mai țin minte. Process că e ăsta. Pap. Încă unul jos. Just one more. Motorul, nu știu. Keep on coming. Nu ai vrea tu. Nu mă poți lovi când ești singur, boss. Ok, aia n-am așteptat-o. Bun. Mai am VR mission-ul ăsta. Bun. Ok, și oh! Cutie! Ok, motorul e aici. Unde, mă? Uite. Yes, that should take care of security. Now, head back to the gate.
Ca să știți, uneori dacă mă vedeți că nu mi se pun unele hituri, dau dodge la perfecție. Dodge-ul îți dă 0,5 secunde de imunitate. Adică dacă ăla mă atacă și eu dau dodge-ul, adică ăsta, am șanse mari să nu mă nimerească. Așa pot să termin jocul fără să fie atins. Bun. Raiden, shall I activate your pain inhibitors now? No, keep them off. I need it this way. Well, as you wish. I must say, I have turned more than a few men into cyborgs, but you, well, your past is most, What you getting at, Doc? Most of the time, you're working with First World ex-military. Grown men. Compared to the average Third World child soldier, I can't really complain. Most of them, they're the sort of guerrillas your typical patient gets paid to slaughter. perhaps, but, This shouldn't be news to you, Doc. yes, but, Look, just help me take care of those brains after I bring them back. I do my business, you do yours. yes. Bun. Băgăm codul. Great. From everywhere. This is crazy. Mersi că mă lovești. Do not have to fight Da, every vreți să mă enemy you bat când ăștia vor să dărâmă clădirea. Nice of them to blow open the door for me, yeah? Idiots. Dă-mi asta repede. Nici nu știu. Am deja medkit-uri. Da, vreți să vă bateți, dar bateți-vă voi, fraților. Bateți-vă între voi, eu încerc să trăiesc. Puteți să nu mai încercați să-mi spargeți tot, vă rog. God damn it. Opa. Ok. Cu tine asta chiar cred că trebuie să mă bat. Haide. Da, pot să nu te mai plimbi de colo. Mori. Marș. Bun. All these sliders in the area. Perhaps they could Okay. be to use. Da. Las și pe unul în viață. Că trebuie să urc pe el. Sau... n-am nevoie. Keep climbing like that. It will be much easier for you. Da, o să fie și mai ușor. Good, Ryder. Yes. Bun. Cool, vai. Am ajuns. S-rank, mă simt onorat. Now, yeah? Almost there. I have just finished analyzing the latest security data. You should find an indoor garden up ahead. A garden? Sounds fancy. A Japanese garden, to be precise. It is an area set aside for VIPs. Apparently, one of World Marshall's directors is a rather serious Japanese culture enthusiast. All right. So what's this got to do with me? Is there something I need from the garden? Not at all. You need only pass through that area to arrive at a freight elevator. I found a route to the elevator controls through the unit we hijacked downstairs. I have located the server room as well. You can reach it via the freight elevator. Great work, Doc.
Elementary, my dear Raiden. Now, head for the garden. Am ajuns. Ia uite ce frumoase. Și sunt și bine primit. Ăștia mici pot să-i tai, nu mai stau să mă chinui cu ea. I-am prins pe ambii. Fix. În pix. Ai, da. Ia rachete. Mă enervați. Nu, n-aveam. Nu pot să dau dash spre... Am uitat. Bun. Mai era cineva. A, e prea departe. Bun. Hai, pică. Am reușit să... Bine că am reușit să iau. Până la urmă. Mai era unul. Bun. Cu puțină răbdare. Bun. Dacă mai vă vedeți când dau cancel așa la Reaper, la Reaper, dau cancel pentru că, cum se numește, mi-am mult din porcăria aia de bară și eu trebuie să-mi iau și înapoi bara full de la ăștia, să le fur aia de energie, cum îi zic eu, coloană. Trebuie să le iau coloana aia și să le capăt energia, așa că mi-l dezactivez și mai rămân pentru... să mai rămână puțin pentru Blade Mode. Și apoi îmi fac totul full. Aha, gorile. The main exit is sealed. I very much doubt you can get through there. The catwalk above you is connected to a corridor meant for transporting materials. You can take that to the elevator. Bani gratis. Vino cu a. Bun. Nu pot să mor pe ăsta? De ce nu mă pot urca pe pereții ăștia? Ce căcat. Bun. Așa. Era unul aici. Hai mă! Gorila mătii. Da. Aia vroiam eu, frate, să mi se focuseze pe ambii în același timp, să pot să dau un cur la periuri. Da. O tempo, mi. No. Bun. Da. De ce mă bagi în Blade Mode? N-aveam idee. Bun. Nu pot să fac stealth, da? M-a mâncat pe mine să o ucid cu gorila aia, să vreau să o ucid. Dă-te în cor. Măcar de-aia am alertat pe toți. Ba, cam pe toți. Că ăla din ultimul rămas e în dojo. Intru în dojo. Dacă trebuie să mor mai sus. Așa. All right, follow the
catwalk straight ahead to reach the elevator. Dă-mi asta. My apologies, Raiden. I seem to have fallen behind. No worries. Actually, I should thank you. What are you talking about? If it wasn't for you, I wouldn't have gotten Jack back. Then, that is your true nature. More or less. Still interested? I find no reason to alter my objectives. From the moment we met, you have acted on emotional urges. You speak of protecting those weaker than you. Such people number in the billions. It is impossible. You cannot save every human being in the world. You cannot save every street child. After extended observation, I have come to a conclusion. Your actions are rooted in affinity for those from similar circumstances as yours. Huh. Guess so. Not much of a superhero after all, huh? However, your emotional status is understandable. Perhaps I share this same affinity. Well, if that's what you feel, then glad to have you along. Roger. You can reach the server room via the freight elevator just ahead. Bun. Ma. Bun. Let's try to be stealthy. Dacă mai știu cum se... Aha! Da, că te și vedeam. Ce mă, încerci să mă ataci? E, bunule, eu știu să dau dodge-uri. Nu mai contează, nu mai știu să dau dodge-uri. Dă-mi asta. Bun. Bun. Uite, așa se face. Așa se face Reaper infinit. Dai destul de damage cât să iei la timpul ăla și gata. Bun. Hai. E timpul să urcăm. Cu musafiri. Nu. A, tu ești cu sabie mare. Nu e problemă. E rezolvat acum. Bun. Am și tăiat-o. Săraca vacă. No, te-am prins eu. Zbor de aici. Ala, ce răzbacile. Că mor și greu ele. Mai ales dacă n-am Reaper-ul. Gata. S-a dus vaca. No damage. Look up, Raiden! Another freight platform! Look out! Incoming! Bun. Da, n-ajung. Hai, am luat doar pe unul. Mersi. Nu știu cum am luat-o, dar am luat-o. Hai, mă. A, exact. No.
M-a prins cumva, dă tempo. Bun. Na, nu mai pot. Da, logic că nu-l nimeresc până acolo. Du-te încolo, că nu mai suport. Nu facem prostii. Dă-mi asta încă. Ia uite, bă, ăștia au apărut de nicăieri. Ca să-mi distrugă liftul. Nici n-am... The elevator cannot take much more of this. Jump to that adjacent platform. Odd. The platform is losing speed. Scheiße! The tripods are interfering. Păi din ce cauză? Din ce cauză pierde viteză? Din cauza puradeilor ăstora. Aia încerc să fac. Bun. Da, logică, nu pot. Stați departe. Acum mai avem puțin. Gata. Bun. Ce enervanți. They are deploying security from the top floor to the freight elevators. You pass to the server room feeds right through them. Bun. Mi merită un cur, frate. O, te... Nu, m-a pus tu. Nu mai pot. Nu mai pot cu bazucile alea. Deci ce urăsc eu la viață, mă, în jocul ăsta. Singurul lucru pe care nu pot să-l dau la... Că nu pot să-i dau perii. Și... E și în aer nebunul. Trebuie să mă ocup de gorilă mai întâi. Dar cum să mă ocup de gorilă? Dacă am retardați care trag cu rachete în mine. Bun. Dă-te-mi pui mei. Dă-mi asta odată. Tu vii încoa. Mă băguise ăla. Mă băguise mâna la ce... What the fuck? Bun. The server rooms ahead? Yes, according to what I have here. What should I expect to find? If they're VR training those brains, I'm guessing it won't look like your typical IT department. Quite right. Most of it will likely be occupied by life support units. Feeding oxygen and nutrition to the brains they have stored, you know. They would also need a server to feed them the VR data, but in terms of structure, it's really more brain storage and maintenance than a server room. But no doubt it makes a convenient euphemism for what they are really doing there. Yeah, like how CIA agents refer to where they work as the company. Indeed. Something like that would never arouse the suspicions of rank-and-file staff who may hear it. And I'm sure those complicit in this operation feel better not calling it the VR training room. Even something so simple as a name can help one ignore the truth of what they are doing. Truly fascinating how the human brain works. So this, whatever room, that's where SunDowner's waiting, right?
If he wants a fight, I wish he'd just get on with it. He didn't seem the type to run and hide. Well, he is in charge of security, but I suspect this is not about business. If I had to guess, I would say he is toying with you, testing you, perhaps. Whatever he's doing, it won't change what's going to happen once I finally catch up with him. Bun. Hai să vedem ce e aici. Dă-mi asta. Mistral! Oh, a spare body, if I had to guess, likely controlled by an AI. Deci ne vedem, vechi prieteni? Ne reunim? Ce faci, Mistral? Pa, și are și același atacuri. Ce dor mi-era de tine, Mistral? Fac aceeași tactică, farmez ăștia, repede, repede. Bun. Dar acum pot să o bat mai ușor. Nu mai contează. O, nebunul. No. No. Mamă, bă, dar și doar fie cu ăștia, parcă devin mai nervanți. Bun. A spart, ăsta i-a spart. Jucăria. Marș. No. Ăștia s-au urcat pe aia, ești nebun. N-am idee. Hai, vino jos, Mistral. Bun. No. Hai, Mistral. Nu mai fugi. Ok, să-mi fac repede Jack the Ripper-ul. Ah, mersi. Bun. E s-a dus Mistral. Și acum? Ah! Ce faci, bre? And a spare monsoon? Well, if it's AI controlled, it should pose no problem for you, yes? Ah, la monson, să zicem. Ok. Dă-mi asta. Care erau? Astea. Astea erau. No, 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 no. Aici e singur și e bine că nu mai vin alții să-l ajute. Așa că nu o să-mi fie o problemă. Vine din spate. Și mi-e mai greu să dau pe în spate. Bun. A, l-am ratat. Nu mai suport. Ah.
Bun. Logic are invincibilitate. Acum... Bun. Ba. Mi-e teamă să ratez la Monsun. Că la el, dacă ratezi un peri, e cam de neiertat. Dacă ratezi, mai ales la Blade Mode. Că la Blade Mode trebuie să-l scot din porcăria lui de magnetizare. Mori, mă. Frumoasă reunire de familie, dar nu mai vreau. Am crezut că o să apară și Sam, da? Păcat. Don't disrupt the students while class is in session. I believe you're familiar with the lesson plan. The same regimen you went through in Liberia. Effective program. Just look how you turned out. Of course, running it in the real world just got a bit too complicated. Doing it virtually, though, no fuss, no muss. Straight to the brain. It's like a dream. Well, maybe dream is the wrong word. They do kill some POWs, some civilians. They enjoy it, though. We give their pleasure centers a nice big jolt every time. Plus, they get a shiny new body as a graduation present. Another thing you have in common. I chose this. They're kids, you son of a bitch. And kids are cruel. Bro! People are by nature. They just lose touch with it as they get older. Start thinking they know right and wrong. That's immoral. War crime this, code of conduct that. Kids, you can mold, manipulate into performing all kinds of atrocities. And there's nothing like a good atrocity to keep a war going. That's why I'm shutting you down. You just don't see the bigger picture, do you? Say you bring this whole place down. Waltz out of the rubble with all these precious brains. Nothing changes. All the guys in charge are long gone. We've got offices around the world. We're just suppliers. We don't create the market for war. And who does? The Patriots are gone. Adevărat, patrioții au murit Those guys just din cauza lui They Ioselot. didn't invent it. Did you think every battle in history was all part of some big old conspiracy? Bullshit! War is just part of who we are. Why fight it? Anyway, none of this will matter in 3 hours. Demand for PMCs is about to skyrocket. Like the good old days after 9/11. Ai mă, nu 9/11. About. Not here. Follow me. Nu vreau să... Ai mă, cine bun e SunDowner. Și că like good times, like 9/11. Dacă nu știți, puteți să căutați, dar nu o să stau să vă explic. E un incident destul de trist. E de fapt foarte trist în ce s-a întâmplat în America. Ce nebun e SunDowner. Ia uite-l. Ei bine, hai că ne batem cu el. Aia e. How's this, Jack? We can play up here without damaging the merchandise. What happens in 3 hours? Don't matter.
You're too late. Even at Mach 2, you wouldn't make it. And killing you is gonna take some time. Slow and painful. Ah. Ah. Te-a dus și era nebunii. Like I said, kids are cool, Jack. And I'm very in touch with my inner child. Ok, ne pregătim de bătaie. Bun. You can be cooler than that, Jack. Ah! Dar de ce? Nu mă pot focusa la SunDowner. Ok, mă bat așa. No. Ah! Maybe you can drop his gun. Da. Aia încerc. Da, nu m-am mai bătut contra tine, SunDowner, dau mult. Sure. Bun. Bun. Așa, ușor câte ușor. Hai, pune-ți ăla, n-ai tupeu. Na. Puneți panourile. Nu, frate. Bun. Da, ești invincibil. M-am băgat în cutscene fără să vreau. Măcar m-am scos. Bun. Hai, taie, mă. A început și melodia. Ok. M-am enervat. Așa că fac un lucru. Îmi pare rău, SunDowner. Bun. Se merită damage-ul. Dacă îți scot porcăria aia. Te-am tăiat. Ah, ce mă enerva elicopterul ăla. Mai ales tu, SunDowner. Ok, time to die. Dar nu pentru mine. Nu scape așa ușor. Vin după tine. Opa. Îmi da medkit-ul. Vin după tine, SunDowner, ce crezi? Mai avem puțin. Aproape. Da. Ia cadou. Oh, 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 săr la mine.
Și mor. It's over! Attaboy, Jack. What happens in 3 hours? He'll launch Operation Tecumseh. Who? Armstrong? I've already said too much. I have a call to make. Got yourself shaving? Asshole. He's good. Real good. Ma, mersi, frate. You knew this would happen, didn't you? Well, you'll get your wish. Up to you now. Sal. Raiden here. I've taken Marshall HQ. Yeah. I have just entered Denver airspace. I will be there soon. Hurry. Raiden, what SunDowner said. I know. Anything that'll rival 9/11 cannot be good. And in 3 hours, maybe less. He said even Mach 2 could not get there in time. If he was serious, that's over 4,000 miles away. 4,500. So whatever it is, it's not happening on American soil. If it's gonna spike demand for PMCs, it's gotta be a political hotspot. A coup or civil war in a stable region wouldn't have a domino effect. And they'd want to draw in a superpower. No. What? The president. He's on his way to Pakistan. If something happens to him there, Oh, shit. The War on Terror Part 2. contact the military. Official channels are frozen since Mexico. Unofficial channels would take too long. Besides, what's our proof? Who's gonna believe us over World Marshal? Then we have to get there first. Невозможно. Impossible. It is the other side of the planet. Even if we were in the world's fastest jet right now, it's not even close. Hold up. It's not a jet we need. Courtney? An RLV would make it with time to spare. That's... Mach 23 if we're talking 1 atmosphere. 17,650 miles per hour. That would make Pakistan in under half an hour. Right. Contact Solus. Bun. Și am terminat și nu mai avem mult. Nu mai avem atât de mult. Mă bucur că am terminat și capitolul ăsta, chapterul ăsta. Hai să-l customizăm și pe Raiden. O, culoarea mea favorită, asta mi-e bun. Blade, Fox, nu. Dar m-am jucat cu asta. Bun. Și avem totul de 4. Unique weapons. Style. Life. Bun. Fuel. Nu știu cât de... Am uitat să-mi pun culoarea, nu mai pot. Cargo's all set to go, sir. Excellent. Commencing takeoff in semi-auto mode. You know, this kind of space launch once required days of preparation. Solus has been conducting test flights almost every day for the last 6 months. As long as we're not breaking atmosphere, they said they can reroute today's flight no problem. Amazing. The Earth is the cradle of humanity, but mankind cannot stay in the cradle forever. I'm only going as far as the thermosphere. This thing can't pass the Kármán line. That lunar vacation will just have to wait. And here I was hoping you might bring me back a monolith. Scheiße! 2 bogies closing fast! Is it? Who else? The flight pattern suggests unmanned MQ-320s. Da, avem companie. Avem companie. Shit.
This is a transport chopper. Our defensive options are limited. Missiles incoming! Da. EMP? Yes, but not strong enough to take out the drone. Here they come! I'll handle this. Raiden, have a nice flight. Ce că Raiden, have a nice flight. People say Germans aren't funny. Opa! There it is. All right, bring the chopper around. A tăiat-o, s-a pișat pe ea. Dar și drona noastră s-a dus pe Okay, cur. I'm coming back. This is easier said than done, you know. Raiden! Opa! Da, căcat. Ține-te bine, Raiden. Da. S-a dus. Raiden! Nu se poate apropia. Dacă se apropie, vai, dă capul de elicopterele. Sorry, my friend. Your sacrifice will not be forgotten. Snake reference. Frumos. Mi-aduc aminte când făcea și Snake scena. I'm glad to see that you are all right. It's time you got out of Denver. Mersi, frate. N-a place, eu am căzut de la cât ai mai altitudinea. Și că ăștia is nice to see you, my friend. Haha, more classified data. I believe I have all I need for a little surprise. Îmi place că acum în câteva secunde doctor zicea că sunt mort, i-am luat o mână, gata, frate. S-a bucurat de mână, nu de mine. Bravo, frate, eu sunt nimic. Ah, gata. Raiden, are you all right? I can handle this. You just get those brains out of here. And what will you do? Get out of here and to the launch site. Ah, the young ladies' company, yeah? How fortunate they are in Colorado, too. Yeah. Shouldn't take more than 2 hours with a set of wheels. Guess I'll just have to borrow some. A lot of cars got abandoned when the evac order came down. But won't the roads be blocked? If you are struck by one of those missiles, or... I know. Let me just worry about putting some distance between me and World Marshal, and what's left of it. Bun. Filmăm de 54 de minute. E bine, băieți, cam atât a fost acest episod. Dacă v-a plăcut și mai vreți să facem episoade, nu uitați să apăsați butonul de like. Dacă mai vreți să continuăm. Am văzut și 2 paci pe acolo. Eu am fost Bogdan și ne auzim data viitoare. Pa, pa!